Stilul acesta de animație l-am tot văzut în ultima perioadă, atât în filme cât și în documentare sau videoclipuri de pe YouTube, așa că în clipul de azi îți voi arăta cum poți recrea această animație pas cu pas direct în DaVinci Resolve. Primul lucru pe care îl fac este să adaug un Fusion Composition în timeline și să-i măresc durata. Eu o să-l fac de 12 secunde. După aceea, îl deschid în pagina Fusion și încep să construiesc scena de la zero. Adaug un fundal, îl conectez la Media Out și reduc alfa la 0 pentru a obține un fundal transparent. Aduc harta pe care am descărcat-o și o conectez în compoziție. Pentru a atrage atenția asupra unei anumite zone, adaug un zoom blur. Astfel marginile hărții devin ușor blurate, iar zona pe care vreau să o evidențiez rămâne clară și în focus. Pentru a accentua și mai mult efectul cinematic, adaug un nod vignet foarte subtil. Diferența este mică, dar ajută mult imaginea să pară mai profundă și mai controlată vizual. Mai departe, voi crea conturul țării. Adaug un nou fundal și un nod poligon. Apoi încep să trasez manual conturul țării. Din păcate nu există altă modalitate de a face asta. Este partea care necesită puțină răbdare, dar va face toată diferența. Pentru a trasa cât mai exact, dau zoom ținând apăsată tasta control și mișc rotița mouse-ului. După ce termin conturul, schimb culoarea fundalului. Nu vreau să-l las negru, așa că o să-l schimb într-un verde intens. Selectez nodul Merge și schimb modul de aplicare din normal în Multiply, pentru ca efectul să se integreze mult mai natural. Ca să am și un contur separat, copiez întreaga structură pe care o conectez la nodul Merge. Schimb culoarea fundalului în alb, iar în nodul Polygon debifez opțiunea Solid și măresc puțin grosimea conturului pentru ca acesta să fie mai vizibil. Acum, pentru a transforma scena în 3D, o deconectez de la Media Out și adaug un Image Plane 3D, apoi un Merge 3D și un Render 3D. La final, conectez de nodul Merge 3D și o cameră 3D pentru a putea anima mișcarea. În momentul acesta nu mai văd nimic, așa că activez ecranul dublu, selectez nodul Merge și apăs tasta 1 pentru a vedea ce se întâmplă în acest nod, iar în cea de-a doua fereastră voi pune nodul Media Out. Trag puțin camera în spate pentru a vedea rezultatul. Pentru a micșora sau mări spațiul 3D, mă folosesc de tasta Control și rotița mouse-ului. În acest moment, scena este destul de statică, așa că mai adaug câteva elemente. O să folosesc câțiva nori pe care îi poziționez la diferite distanțe. Înainte de a-l conecta, adaug un Image Plane 3D pe care îl conectez de nodul Merge 3D. Merg la Transform și îi ajustez mărimea pentru a se potrivi cât mai bine. Iar pentru cel de-al doilea nod, dau copy-paste și îi schimb doar poziția. Următorul pas este animația camerei. La început camera este mai departe, dar apoi vreau să avanseze lent prin nori către hartă. Selectez nodul cu camera, merg la primul cadru și la tabul Transform, pun câte un keyframe la pozițiile X, Y și Z. Merg câteva cadre mai în față și mișc camera către hartă și o poziționez să fie cât mai pe centrul țării. După aceea intru în Spline, selectez camera, dau Zoom to Fit, Ctrl A pentru a selecta toate punctele și apăs tasta S pentru ca mișcarea să fie fluidă și naturală. Acum o să animez conturul țării. Odată ce camera a trecut de nori, selectez nodul Polygon, pun un keyframe la lungime și o să-i reduc valoarea la 0. Apoi înaintez câteva cadre și măresc valoarea lungimii la 1. Merg la Spline, selectez totul, click dreapta și aleg Ease Out Cubic. În doar câteva cadre, conturul începe să fie desenat progresiv pe hartă.
Pentru a anima și culoarea verde din interiorul conturului, caut și adaug un nod Fast Noise pe care îl conectez la nodul Merge ce conține fundalul verde. Merg la tabul Color, aleg Gradient și reduc la 0 valoarea lui alfa. Pun cursorul în momentul în care conturul este desenat cam pe jumătate, adaug un keyframe pentru offset și îi măresc valoarea până când culoarea dispare complet. După aceea mut cursorul în punctul în care conturul este desenat integral și reduc valoarea offsetului până când culoarea începe să apară gradual în interior. Merg la Spline, bifez doar Fast Noise, selectez totul și apăs tasta S. Pentru ultimul detaliu, adaug un nod text, un nod Image Plane 3D și un nod Merge 3D, pe care le conectez la structura principală pentru a integra textul direct în scena 3D. Scriu textul pe care vreau să-l afișez, apoi îi ajustez fontul, dimensiunea, astfel încât să se potrivească cât mai bine cu stilul și atmosfera imaginii. Selectez nodul Image Plane și poziționez textul exact unde vreau. După care îi aplic o mică animație pentru ca apariția lui să fie mai fluidă și mai cinematică. Merg la momentul în care conturul este desenat complet, iar din tabul Shading adaug un keyframe la Opacity și îi reduc valoarea la 0. Avansez câteva cadre și cresc opacitatea înapoi la 1 pentru a crea un fade-in subtil. După aceea merg în Spline, selectez animația textului, apăs Ctrl-A, iar apoi tasta S.